Astăzi au decolat două aeronave, au decolat acum 2 ore. Ele au putut să aștepte, după un anumit program, unui MiG-21 Lancer, dacă îi cerem acest lucru, nu o să reușească niciodată. Deci raze mai mari de acțiune, armament mai variat, tipuri mai variate de misiuni. Vă dați seama că este mult mai bun din toate punctele de vedere. Este mult mai manevrier. Este o aeronavă care performanțe dinamice sunt mult superioare MiG-ului 21. Această aeronavă într-o luptă aeriană poate ajunge și poate susține 9 unități de suprasacină. Sistemele de arme de ultimă oră în relația cu celelalte aeronave F-16, chiar dacă poate este un avion care are ceva ore de zbor, este adus la ultimul standard de materie de modernizare a acest tip de aeronave. Are 9 stații de acoșare, sisteme de luptă aer-aer cu bătaie mult mai mare. Putem angaja ținte aeriene de la distanțe mult mai mari. Nu avem nevoie să intrăm în câmpul vizual și să folosim camuflaj. Execută o gamă mult mai largă de misiuni decât MiG-21 Lancer. Casca practic integrează toți senzorii de la bordul aeronavei, ușurând munca pilotului și dându-i mult mai mult timp să supravegheze, să achiziționeze o țintă, fie ea aeriană, fie ea terestră. Vorbim de țintă care se mișcă după mișcarea ochiului? Sau? Da, absolut. Mai avem încă personal navigant la pregătire în Portugalia și personal tehnic. Deci pregătirea în Portugalia încă nu s-a finalizat, iar pregătirea în România împreună cu partenerul portughez va mai dura încă 2 ani de zile.